Cristina Țopescu și Andrei Zaharescu vă prezintă știrile ProTV. Bună seara! Este sâmbătă și este un altfel de jurnal. Bun găsit la jurnalul cu știrile ciudate ale săptămânii. Pentru început să vedem ce o să vedeți. Într-o școală din Brăila au fost montate bănci anticopiat. O tânără din Reșița scrie și vorbește invers. Rușii se ceartă dacă să-l cloneze sau nu pe Lenin. Bill Clinton este bănuit că a trecut pragul a 100 de amante. Primarii nu scapă nicio săptămână fără o știre într-un alt fel de jurnal. De data aceasta, știrea vine de la Suceava. Primăria din oraș a găsit o idee trăsnită pentru a împiedica pe trecătorii grăbiți să scurteze drumurile călcând pe spații verzi. Gospodarii Sucevei au montat pancarte pe care, în loc de tradiționalul "nu călcați pe iarbă", scrie cu litere ceva mai mari cărarea leneșului. Ideea i-a aparținut unei profesoare de școală generală, care împreună cu elevii săi a propus-o primăriei. Primarul crede că ideea profesoarei merită un premiu. Măsura a dat roade, se vede la primăvara, acolo unde este implantată măcărarea leneșului, crește iarba și se opresc pașii călătorilor pierduți. Pancartele au fost instalate experimental în jurul primăriei. Gardienii publici au observat că de la instalarea ingenioasei pancarte nu au mai fost nevoiți să-i amendeze pe trecătorii grăbiți. Cetățenii au încercat să spălească cărarea pe trotuarul care este amenajat în jurul primăriei. Odată cu venirea primăverii, în toate spațiile verzi din Suceava vor fi montate astfel de pancarte. Cei care nu le vor lua în seamă vor fi amendați, iar numele lor vor apărea pe lista publică a celor mai leneși locuitori ai Sucevei. Consilierii locali din Sinaia au o problemă care le sună în urechi: telefoanele mobile. Ei și-au interzis să le mai folosească în timpul ședințelor de Consiliu, care începeau să semene cu atmosfera dintr-o centrală telefonică. Problema este că această hotărâre a mai fost luată de consilieri în urmă cu 2 luni, dar n-au respectat. Consilierii locali din Sinaia spun că trebuie să renunțe pentru câteva ore la convorbirile personale și de afaceri. Ei se plâng că ședințele lor au fost întrerupte în repetate rânduri de colegii care vorbeau la telefon. Aflați la a doua hotărâre privind interzicerea convorbirilor telefonice în timpul ședinței, consilierii locali din Sinaia promit ca de această dată să își respecte propria hotărâre. Cei mai triști elevi din România sunt cei ai unei clase din Brăila. Spre nenorosul lor, o invenție mai luată de consilieri în învățământ este testată în clasa lor. Este vorba despre băncuța specială anticopiat. O firmă particulară a lansat pe piață băncuța de școală anticopiat. Elevii au fiecare băncuțele lor mobile pe care în timpul extemporalelor și tezelor le așează la o distanță apreciabilă unele de altele. Băncuțele au mărimea unui caiet și au fost construite în așa fel încât elevii să nu poată copia după cărți și nici să sufle unul altuia. Sau foarte confortabile ele, dar problema e că nu mai pot copia de la coleg, nu mai pot vorbi cu el. Totuși e rău că am avut relația cu colega. Nici nu mai putem comunica. Prezintă avantajul ca ei să nu poată copia sau să nu poată comunica în timpul lucrărilor de control sau al tezelor. Firma constructoare nu i-a uitat nici pe elevii stângați. Ei au băncuțe speciale cu braț pe partea stângă. Băncuțele nu sunt folosite doar la extemporale și teze. La orele de română, elevii așează în cerc băncuțele anticopiat și citesc pe roluri. Un altfel de jurnal v-a obișnuit cu personaje cu tot felul de capacități ciudate. De data aceasta vă prezentăm o tânără cu o abilitate cât se poate de trăsnită. Ea pronunță și scrie cuvintele invers, de la coadă la cap. Pentru că își consideră acest talent o ciudățenie prea mare, tânăra și-a ținut secretă această abilitate pentru ca lumea să nu râde de ea sau să o creadă nebună. Dorina Bălan din Reșița și-a descoperit ciudatul talent în urmă cu 7 ani. Soțul său a aflat despre limba străină vorbită și scrisă de ea abia în urmă cu 1 an, când a auzit-o vorbind prin casă. Valentin și-a încurajat soția să își cultive talentul, considerând că nu este la îndemâna oricui să vorbească în acest fel. Îmi puse mână nirod nălăb. Iți se ocolnă oficer. Mai im hiperopsed. Ceca smelas. Și besoed. Nu amru uke pasina. Еще в окрепне. Очень диплот.
Interpretiv. Și că citesem pe televizor ca să văd dacă e într-adevăr. Într-adevăr a început. După aia am început să iau un caiet și am început să scriu și așa. Deci, adevăr, totul era perfect. Se făcea că eram într-o vineri seară, urmăream și dosarele și colac peste pupăză, Madame Dorina începe și vorbește în limbi străine. Acum Dorina încearcă să vorbească invers și în limba franceză pentru a-și perfecționa metoda. Mai mult, ea încearcă să-l învețe și pe soțul ei limba pe dos, pentru a avea cu cine dialoga. Pentru că în Suceava artiștii plastici nu prea mai au unde se expune, un pictor a găsit un loc inedit, sediul unui post de radio. Pentru a nu-i deranja pe angajați, expoziția este deschisă doar după ora 18, când postul de radio preia transmisia Star Station Pro FM. Expoziția se numește Nopțile Sucevei și aparține pictorului George Ostafi. El spune că tablourile lui se potrivesc cum nu se poate mai bine locurilor unde oamenii sunt energici și trebuie să lucreze sub presiune. Pictorul a găsit și un nume pentru curentul pe care îl promovează, Birotic Art. Tablourile sunt expuse în toate încăperile postului, inclusiv în cabinele de emisie. Ziaristii și DJ-ii spun că prezența tablourilor la locul de muncă îi inspiră în emisiunile lor. După 1989, românii au intrat în goana privatizării. Firesc, a apărut și o nouă clasă, cea a privatizațiilor. Românii și-au deschis buticuri în apartamente de bloc, în curtea casei, în spălătorii, în subsoluri și garaje și în locuri fel de fel. La Cluj, însă, cineva își deschide un magazin în ultimul loc la care te puteai aștepta, într-o sinagogă. Un patron clujan va deschide un magazin de mobilă într-o sinagogă. El spune că a închiriat spațiul de la Federația Comunităților Evreiești, care a scos la licitație mai multe clădiri de cult. Întreprinzătorul a renovat clădirea în care obișnuiau să se roage evrei și a transformat-o în spațiu comercial. Până acum, sinagoga a fost folosită ca magazie, iar în zilele următoare se va transforma în magazin. Unii dintre clujeni spun că nu se cuvine ca o clădire ridicată pentru a-L cinsti pe Dumnezeu să fie folosită în scopuri comerciale. Un astfel de locaș închinat Domnului e un lucru care nu e după placul lui Dumnezeu ca să fie întrebuințat în loc de rugăciune ca magazie. La ora actuală, din cele 4 sinagogi din Cluj, doar una mai funcționează. În Alba Iulia trăiește un om cu o pasiune mai ciudată. El A construiește fost organizat în cadrul unor ateliere non-conformiste organizate de o fundație băcăuană. Organizatorii au ales toba pentru că acesta ar fi cel mai vechi mijloc de comunicare al omenirii. Am organizat concursul de tobe pentru că oamenii au bătut întotdeauna toba. Participanții au trecut pentru început proba eliminatorie de tobe clasice. Abia apoi au bătut la tobe neconvenționale. Ei au trebuit să improvizeze un ritm la tobe auto, moto, la sticle și la mobilier. Toba cea mai grea a fost cântatul la Chevre de Șapament și cântatul pe Sire, pentru că niciodată nu am mai putut așa ceva și a fost oricum greu și piesele care le-am făcut pe tobe, destul de greu. Am interesat foarte mult ca să fac așa ceva și sper că am meritat. Organizatorii spun că următoarea întrecere la atelierele non-conformiste va fi una de spumuri. Un arădean construiește tot felul de obiecte din materiale mai puțin obișnuite. El își face lucrările numai cu obiecte și deșeuri găsite pe stradă. O altă ciudățenie este aceea că arădeanul refuză să folosească în construcțiile sale vreo mașină electrică. Ioan Popovici folosește ca materie primă șiți, sârme, cartoane de la ambalaje, hârtii, placaje, materiale din plastic sau din cauciuc, orice lucru găsit pe stradă. Din materialele aruncate pe stradă de alții, arădeanul construiește în special machete ale mijloacelor de transport care au existat în trecut: birge, trăsuri, locomobile, tramcaruri, automobile și chiar avioane. Aceste modele le-am construit pentru că sunt legate de viața mea din copilărie. Modelele sunt făcute după reviste, cataloage, enciclopedii și documente vechi.
Ioan Popovici a construit un model după un timbru vechi, iar uneori a realizat machete doar pe baza amintirilor sale. Visul său este să confecționeze 100 de machete cu care să organizeze în anul 2000 o expoziție. Arădeanul va dona apoi toate lucrările sale Muzeului Orașului Arad. Deci urmărim prima parte a emisiunii noastre, așa cum am spus, va dura aproximativ 20 de minute și ea vă va prezenta în această prima parte, de putea urmări un reportaj realizat la poligonul de tir din Tădurice, cu ocazia primei ediții a memorialului Ioan Popovici. Vă rog, imagine. Este un eveniment deosebit, e prima ediție a memorialului. Ne bucurăm că putem să participăm. Ne-am adunat foștii sportivi să aniversăm. Cum ați reușit să vă adunați? Că sunteți destul de mulți și probabil nu toți sunt în Arad, nu? Păi, ne cunoșteam, deci prin telefon, prin foști colegi, fiecare. Puteți să ne relatați un eveniment de care vă aduceți acum aminte din activitatea dumneavoastră și legată, bineînțeles, și de domnul Popoviciu? Da, la un campionat național, când eram la un baraj pentru titlul național și domnul Popovici mi-a spus renunț, spui că nu ești gata. Și așa am câștigat barajul, că ceilalți colegi s-au enervat din cauza asta, că i-am tachinat și eu am câștigat, deci psihic i-am bătut pe undeva. Mai continuați activitatea de sportiv sau ca antrenor? Nu, nu. Sunt antrenoare, dar nu. Sigur că avem niște sentimente profunde, atât plăcute cât și neplăcute, pentru că a plecat din mijlocul nostru. Așa, ca un eveniment deosebit, aș putea spune că în calitatea de antrenor al nostru și la campionatele europene când am fost, iar pe urmă la naționale, era un antrenor foarte bun, foarte sever și căuta să scoată din noi cât putea. Eram certat pentru un decar de gabarit, iar pe urmă, când s-a sfârșit campionatul, la concursul propriu-zis, am văzut că suntem campioni naționali cu echipa din Arad și am urcat pe primul loc pe podium și am ieșit la poziția culcat. Noastră, ce credeți? În ce constă frumusețea tirului ca sport? Frumusețea tirului, sigur că inteligență, disciplină, seriozitate și muncă foarte multă. Asta v-a atras ca să faceți tirul? Da. Și, mă rog, colectivul din care am făcut parte și sigur că pe urmă multele deplasări care le-am făcut și a fost așa un colectiv extraordinar.
Domnule Ștefan Opriș, ați trăit 12 ani ca sportiv la USA, mai bine zis, aproape jumătate de viață alături de domnul Popoviciu. Ce părere aveți dumneavoastră despre antrenorul Popoviciu și omul Popoviciu? Între antrenorul Popoviciu și omul Popoviciu se poate face diferență. A fost un om extraordinar, am trăit niște clipe foarte, foarte plăcute în viața mea, alături de dânsul, fiind de naționalitate maghiară, domnul Popovici și eu român, nu fost niciodată, nu s-a simțit diferență între noi. Ne-am căutat și după ce m-am lăsat de sport, ne-am căutat unul pe altul și ne-am ajutat. În toată viața mea, acest om l-a respectat și mă respectam cu continuare memoria lui. Puteți să ne povestiți din aceste multe evenimente pe care le-ați trăit împreună, unul mai deosebit? Cel mai deosebit eveniment din viața mea, pot să spun, a fost în 1958, câștigarea campionatului republican de juniori la București, în care domnul Popovici, fiind o fire mai severă și fiind junior, nu aveam voie să ne asistăm personal. Și dânsul a vrut să mă asiste pe mine și doamna Popovici, fosta lui Sofie, m-a asistat și atunci am câștigat campionatul republican de juniori. Dumneavoastră ați ales tirul pentru că v-a plăcut, nu? Puteți să ne spuneți în ce constă frumusețea acestui sport? Ce v-a atras la el? La început, nu pentru plăcere. Era pe timpurile acelea, era spartachiada tinerilor de vară și de iarnă, în care, făcând școala profesională, ne-am dus la spartachiadă și domnul Popovici ne-a ales câțiva băieți și ne-am cadrat în club respectiv. Și la început nu a fost plăcere, dar pe urmă a fost un sport de plăcere și am continuat 12 ani. Plăcerea a fost, cum să vă spun, emoțiile, despre emoții, de întrecere și erau niște clipe foarte, foarte plăcute, înțelegeți? Și atunci, cu timpul, s-a transformat într-un sport de plăcere. A fost diferența între tatăl Popoviciu, antrenorul Popoviciu și omul Popoviciu? Au fost severi amândoi. Da, toți, da. Dar pe lângă asta au fost și foarte înțelegători. Dar eu zic că severitatea care a existat a dat roade. Pentru că și pe linie sportivă am avut rezultate. Nu numai, eu mai puțin poate. Eu am avut șansa să particip în faimoasa echipă de fete senioare, care a câștigat, nici nu știu, vreo 6 sau 7 titluri șnur. Când veneau dinamovistele și ne vedeau, deja tremurau și nu mai știau să tragă. Cum v-a convins tatăl dumneavoastră să faceți tir? În anii 70, cred că prin 1970 a fost, că Federația a dat o hotărâre că băieții nu pot să participe la campionat dacă nu merge și măcar o fată. Vreau să pornească și echipele de fete și fetele să tragă. Și eu am fost la îndemână și m-am dus. Mai făceați antrenamente individuale și acasă după terminarea programului de la club? Acasă nu mai aveam noi posibilitatea, pentru că eram obosite că făceam mult la club. Și atunci a apărut și Silvia Bujdei ca apostoi, pe urmă a venit Corina Moldovan, pe urmă Marieta Sălăjan și pe urmă... Nu, am tras împreună. Am tras împreună cu echipa și eu pe echipă am avut 4 titluri. Restul, celelalte 3 fete.
doamna Monica Tot și doamna Dorina Guler-Demeter ați fost sportive la secția de tir, sub îndrumarea domnului Popoviciu. În momentul de față una este antrenoare, una contabilă la același club. Vă rog să ne spuneți ce părere aveți despre această primă ediție a memorialului Popoviciu și să ne spuneți care a fost deosebirea între omul Popoviciu și antrenorul Popoviciu. Deci, prima ediție a memorialului Ioan Popoviciu, după cum se vede, poligonul e plin, deci a ieșit bine, nu ne-au așteptat la atâția oameni, deci multe generații care au trecut prin mâinile regretatului antrenor. Numai că nu se desfășoară pe poligonul UTA. Nu se desfășoară, că am făcut în colaborare acest memorial, în colaborare cu CSM Conaro. A fost vreo deosebire între antrenorul Popoviciu și omul Popoviciu ca persoană? Era altfel ca antrenor și altfel ca om? Deci era un om calm, cum să zic, deci, ca antrenor era destul de sever și mai ales când, deci noi eram copii când umblam la concurs, la primele noastre concursuri și toată lumea râdea de dânsul că venea cu grădinița la concurs, că eram micuți și buni. Și acum nu suntem prea mari. Da, deci am vrea să mulțumim totuși celor aici de față, prezent aici, că ne-au onorat și au făcut apel la chemarea noastră. După cum a zis și colega mea, într-adevăr, într-un numerar foarte mare. Asta înseamnă că cei care l-au cunoscut l-au și iubit. Deci a fost un om mare și ca persoană și ca antrenor. Ca antrenor, bineînțeles, pe parcursul a 30 de ani se poate vedea și se poate ști din ziare și din mass media la vremea respectivă că a scos un mare număr de antrenori care au făcut cinstea Radului, care au făcut cinstea României. Și astăzi, chiar dacă el nu mai este printre noi, noi dorim prin acest concurs care se vrea o reeditare și sperăm că anul viitor CSUTA, chiar dacă în colaborare cu CSM și Federația Română de Tir, care ne sprijină așa cum poate, să-i mai aducem un omagiu și în anii următori, pentru că domnul Popovici a fost și va rămâne în memoria noastră și un mare antrenor. E destul de greu de stabilit vreo deosebire, pentru că m-am simțit la fel de apropiată și de omul Popovici și de antrenorul Popovici. Poate că a fost ca om, un om foarte cum se cade, a fost înțelegător, ne-a încurajat, a știut cum să ne primească din primele momente, astfel încât mi s-a părut atât de firesc să fac tir, încât n-am simțit că antrenorul Popovici ar fi cumva mai aspru, mai deosebit, mai altfel decât omul Popovici. Astfel, în primul meu an de concurs, mi-aduc aminte, pe la campionatele naționale, n-am făcut decât să-i urmez sfaturile, să mă gândesc, așa a zis Popovici Baci, cum îi spuneam noi, să fac tot ce mi-a spus el, tot ce am învățat la antrenamente și fără să-mi dau seama, m-am trezit că am urcat pe podium, încă de la prima participare. Și la sfârșit știu că m-a întrebat, bine, dar cum ai făcut? Asta poate îl caracteriza. Totul era atât de firesc, de natural, încât omul și antrenorul se confundau, erau oameni apropiați de noi, de sportivi, și ce am învățat foarte firesc. Doamna Pili Popoviciu, n-are rost să vă întreb ce simțiți acum la prima ediție a memorialului organizat în memoria soțului dumneavoastră. Întrebarea mea este
Care a fost deosebirea între soțul Popoviciu și antrenorul Popoviciu? A simțit vreo deosebire că aveți în casă două persoane? Nu, nu a fost deloc, pentru că tot atât a iubit și pe sportivii ca și familia lui.